Salut! Astăzi o să fac un video pe care îl așteptam de ceva vreme. O să îi fac un upgrade acestui Mac. Sper că vedeți. Mai de mult am găsit un PC mai vechi și am luat din el diferite piese. Am păstrat, cred că vreo două. Restul cred că le-am aruncat sau nu mai știu ce am făcut cu ele. Procesorul ăsta, cu care nu am ce face, și hard drive-ul ăsta. Ăsta este un hard drive Western Digital de 80 de GB. Și am zis că de ce să nu-l pun în Power Mac. Pe lângă ăsta am luat și un ventilator pe care vreau să-l montez la procesor ca să-l ajute mai mult cu răcirea. Așa că hai să trecem la treabă. Ok, am dat jos de pe el toate chestiile astea și e foarte prăfuit. Trebuie să-l curăț. În fine, să deconectez cablurile. Ok, și să-l deschid. Să vedem un pic așa. Sper că nu blochez nimic. Să-l deschidem. Asta este zona unde o să lucrez mai întâi. Aici o să montez hard drive-ul. Și să vedem. Cred că se scoate. Opa. Așa. O să deconectez mai întâi cablurile astea. Hai, mă. Așa. Sper că se vede din nou. Experimentez cu trepiedul ăsta. Dar hard drive-ul ăsta o să-l las în poziția asta. Eu doar o să-l montez pe ăsta. Și sunt șuruburile aici. Ok. Acum o să văd cum trebuie pus. Să las asta așa. Da. Așa. Acum trebuie înșurubat în... Cum îi zice oare? Cușcă? Știu că în engleză e hard drive cage sau ceva de genul ăsta. Gata! Și acum să-l montăm. Să vedem. Așa. Nu. Ce mai bine? Așa. Asta e. Acum. Curent. Și gata cu hard drive-ul. Să deschidem ventilatorul și să-l punem. Din nou în unghiul ăsta ciudat. Opa, cred că am lovit trepidul, dar să vedem ce avem aici.
Nu putea să fie mai simplu de atât. Șurubele le avem. Conector Molex. Să văd cum o să-l pun. Astea sunt cele mai ciudate șuruburi din lume, în fine. Ca să le pun, trebuie să le pun mai întâi aici, ca să le înșurubez aici. Dar mie că mi-am dat seama la timp. Ok. Și sper să nu blochez cu mâna mea. Ok, și să-l conectez aici. Gata. Să vedem dacă merge. Ok, 3, 2, 1. Este... Opa. Ok. Și gata. Ăsta a fost videoul. Sper că v-a plăcut. Și ne vedem data viitoare. Salut!